Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit la un nou episod de un nou joc pe acest canal. Sper să vă placă episodul, să strângă peste 50 de like-uri. Dacă se poate așa ceva, o să-mi scrieți în comentarii ce episod doriți să fac în afară de jocuri pe calculator pe Android. Îmi scrieți în comentarii jocul pe care îl doriți și o să-l fac. Dacă strângem, hai nu 50, hai 20 de like-uri. Dacă strângem asemenea like-uri, va fi enorm pentru mine. Jucăm două battle-uri pe Guns of Boom, jocul așa se cheamă. Hai să dăm un battle. Ne caută harta aici. Sper să vă placă episodul. Să strângem peste 20 de like-uri. 20 de like-uri o să fiu enorm. Avem armă bună, avem și una AK, dar arma asta se cheamă Legend. Nu știu de ce, da? Hai să începem. Haideți să vedem unul, să-l găurim cu arma noastră cu 60 de glonțe. Ok, gata, cu tine, gata, ce e mai greșit? Stați un pic să reîncarc o mână. Nu. A tras mulți în mine, oameni buni, și asta e rău. Hai să ne respawnăm. Hai să vedem ce putem face. Am luat un assist. Am tras într-unul și l-a omorât cineva. Și am luat assist. Unul aici. Pe ce faci? Omoară-l, mâncați-a! Omoară-l, frate! Așa. Netul merge. Am mai vrut să filmez odată, dar netul mi-a făcut feste și nu mai mergea, oameni buni. Și mi-a dat connection lost. L-am luat? Am dat pick-up. Oamne, de unde trag? Nici nu vedeam, oameni buni. Mai avem încă o armă, Legend-ul, uitați-o. Una K. Nu mi-o armă asta, că îmi place mult. Abia mi-am cumpărat-o cu 700 de dolari. E bună, e foarte bună, îmi place. Haideți să mergem încă o dată la luptă. Mai avem 2 minute până se va termina lupta. Hai să dăm pick-up la arma asta, pentru că nu prea mai avem glonț. Oameni buni! Când să dau și eu pick-up la o armă, mi-a luat-o. Dă să-mi dau ca o mai pick-up să le ăsta. Dar nu cred așa ceva. Nu cred, oameni buni! Cât o viață mi-avea și dădu heal acolo, oameni buni, își dădu heal. Eu cred că își dădu heal acolo. Că altcumva n-ai cum. Heal își dădu clar. Dar tot se mișcă măta. Toate oameni buni aici, cum mă găuresc pe ăsta. Nici nu o să mă vadă. Aici nu poate. Da. Cu pistolașul ăsta voi face legea. Vrei să joc proprie râul. Mamă, cum trage pistolul ăsta, nu-mi place deloc. Da, chiar deloc nu-mi place. Haideți să-i dăm drumul. Mai avem 1 minut și 10 secunde până la prima bătălie, când se va termina. Văd că... Nu, cred că voi juca o bătălie, oameni buni. Da, mi-a dat Slayer. Mi-a dat Slayer. Da, cum nu se putea să nu-mi dea Slayer. Am mărit amândoi odată, să văd, oameni buni. 1 minut. Până la terminarea deathmatch-ului.
It's a grenade! N-ai făcut boom? N-ai făcut un boom. Uite, uite! Jos, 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 jos! Da, Hans. A tras cu Hansul. Hansul ăsta trage foarte puternic. Gloanțe foarte mari. Și dă mult damage, oameni. Aici ai 1000 viață, îți dai seama. Dacă ai 1000 viață... Viața ai 1000, ce să-i fac? Dăm heal. Unde tacker, bă? Am dat cu un tacker, bă, dar nu se putea, oameni buni, să n-aibă un jucător în... Gata. Cine a câștigat oare? Noi? Win am dat? Așteptăm să încarci. Am ieșit pe locul 2. Your team defeat. Am pierdut. Dăm continue the mix. Hai să ne uităm un pic la Arsenal. Să vedem arme de astea. Putem cumpăra? Am 928 de bănuți. Reflex. 2000. Quest Reward. Nu știu de ce nu dă Quest Reward. Ce adică? Nu e de căcat arma asta. Assault Rifles. Am. Skins. Pot să pun un skin pe Legend? Nu pot. 3000 asta. Super. Mă, cât de scumpe îs. Cred că asta cred că e 14.000. Cațe. Vedem account-ul nostru. Hai să mai dăm un battle. Și să vă termina episodul sau nu. Nu știu ce să zic. Dar nu, hai să facem episodul mare. Bă, că mai are un căcat de viață ăsta. Aca, mâncați așa. Aca în acaul lui. What the fuck? Bun. Voi închide aici episodul. Sau nu? Nu, facem episod. Ca să strângem 20 de like-uri. Nu închid episodul. Dacă strângem 20 de like-uri va fi enorm pentru mine. Și dacă strângem 20 o să fac ce joc o să vreți. Scrieți-mi în comentarii, da? Ce joc o să vreți, doriți. Uite. What the fuck, frate? Arma e de căcat. Shotgun-ul, primul shotgun. Niciodată nu o să mai iau. Arma aia nu o să o iau niciodată. Vezi aici, oameni buni. Fuck. Grenade. Chink on the grenade. Avea armură ăsta, mâncați. Avea armură. What the fuck? Dăm aici. Dar nici m-a atins, văd că. Da, e a lui arma, cum să nu fie? Ce v-am zis? Oameni buni. E gata lupta. Pentru voi am jucat și este gata. Cred că am dat defeat. Nu știu. Să vedem. Defeat, da. Locul 2 cu 4 kill-uri. Da, ei au fost și mai mulți. Dăm continuu. Oameni buni, sper că v-a plăcut episodul. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Ciao, ciao. Scrieți în comentarii ce joc doriți. Ciao, ciao.